Namaste! Fecioară, ce mai faci? Eu sunt Rina Devi și te salut acum din România. Primește un salut cald, o îmbrățișare plină de lumină, de căldură, de iubire și tot ce este mai bun pentru tine, toate dorințele tale să ți se îndeplinească. Totodată vreau să-ți reamintesc că această lectură este o analiză generală, poate rezona sau nu cu tine, tu ia doar ceea ce simți că ți se potrivește. Te rog să urmărești videoclipul, ascultă-l de la început până la final, dă-mi părerea ta sinceră într-un comentariu, ca să mă bucur și eu. Să începem citirea pentru toți cei ce aveți soarele, luna, ascendentul în Fecioară, să vedem ce mesaje au cardurile de tarot pentru voi în acest moment. Prima ta carte, Asul Cupelor. Această carte vorbește despre tine, despre emoții. Amintește-ți că a fi fericit este corect, dar și fi fericit este propria ta responsabilitate. Tu ești responsabil de viața ta, de fericirea ta. Nu depinde de nimeni, nu depinde de cine e în jurul tău, nu depinde dacă ești sau dacă nu ești cu adevărat însoțit. Fericirea este a ta, este ceva din interior. Este ceva foarte personal. Deci, această carte spune și de spiritualitate. Arată că fericirea ta poate fi mai mare, aproape de ceea ce îți imaginezi și este chiar foarte aproape. Este lumea ta interioară. Toate acestea au de-a face cu tine. Deci, uită-te în oglindă, uită-te la tine, prin ochii tăi, care sunt o oglindă a sufletului tău, și dăruiește-te. Realizează tot potențialul, toată energia pozitivă, tot ceea ce trebuie să fie uman. Deci, când descoperi a ta valoare ca persoană pe care în cele din urmă ți-o oferi, să realizezi că ai totul. Ai totul, absolut totul, pentru a fi fericit și ce vine spre tine este minunat. Așa că amintește-ți să fii fericit, este dreptul tău, dar și să fii fericit este propria ta responsabilitate și o să reușești. Și vei trăi ca să experimentezi fericirea. Justiția, o carte care îți vorbește despre legea justiției, compensatorii. Dreptatea există. Uneori este nevoie de timp. În sfârșit sosește asta. Tot ce are de a face cu dreptatea divină, cu dreptatea Universului și cu toate recompensele pe care știi că meriți pentru multe situații în care ai fost bun. Deci, într-un fel sau altul, ceea ce știu este că merge pentru tine. Este prosperitate, bunăstare, lucruri foarte bune. Deci, într-un fel sau altul, calea fecioarei, să-i spun așa, este acea liniște, acea credință că lucrurile cele bune vin încetul cu încetul, dreptatea divină, dreptatea lui Dumnezeu
devine realitate. Și în cele din urmă primești binecuvântările și bunăstarea de care ai nevoie, de bunăstarea pe care o meriți. Așa că nu-ți face griji, pentru că totul va curge în cel mai bun mod, astfel că, fecioară dragă, înveselește-te, bucură-te, pentru că legea lui Dumnezeu se apropie compensarea. Luna, această arcană majoră, super importantă, care vorbește despre intuiția ta. Acest card reprezintă situații ale tale, clar vederea. Această carte reprezintă ceea ce percepi prin propria ta inimă. Fii atentă la acele bănuieli, pentru că atunci când gândești ceva, simți ceva, este realitatea pură. Și apoi pleci, realizând în sfârșit că acel dar pe care ți l-a dat Dumnezeu îți permite să iei decizii și să fii cu 2 și 3 pași înainte. Haide, fecioară dragă, ascultă-ți intuiția, ascultă-ți bănuielile, pentru că ceva ce simți este adevărul pur și de acolo poți să iei deciziile și corectează-ți deciziile totodată. Deci, această carte minunată îți spune asta. Cu siguranță trebuie să ai încredere în tine. Aceasta este cel mai bun consilier. Inima ta, propria intuiție. 2 de bastoane. Fecioară dragă, deschide ușile. Poate ești în căutare de un loc de muncă. Acum, în sfârșit, vei găsi acel job la care vei merge. Acel loc de muncă pe care cu adevărat ai nevoie de tot ce trebuie. Deci, dacă ești în căutarea unui loc de muncă, păi o să-l găsești. Așa că ușile sunt deschise pentru a găsi acea bunăstare, acel scop ferm. Ai tot binele în față, fecioară. Atitudine și vei vedea cum iese totul, se consolidează mai devreme decât îți imaginezi. Împăratul, această carte a arcanelor majore, acest număr arcan 4, îți spune teme despre afaceri. Este foarte important că dacă ești un antreprenor, continuă să te extinzi cu viziunea ta pe care o ai, o viziune foarte largă asupra lucrurilor pe care le visezi și amplifică capacitatea pe care o ai. Totul se întâmplă foarte repede. Deci, ești în momentul de față pentru a-ți îndeplini visele, te afli în timpul pentru a realiza situații, întreprinderi mai mari. Deci, tu în afaceri îți vei mări activitatea sau vei avea afacerea ta, dacă nu o ai. Pentru că ai ingeniozitate, ai creativitate, te reinventezi constant. Deci, această carte minunată indică cu siguranță că afacerea ta, proiectele, antreprenoriatul va merge mult mai departe decât ai făcut-o, decât a fost până acum, decât ai făcut-o până în prezent. Fecioară, 7 de spade. Soarta insistă să-ți spună că trecutul nu mai este, că ai încercat deja de mai multe ori să te întorci în trecut. Reține că acele oportunități sunt dinamice, insuficiente, sunt lucrurile care nu funcționează, sunt lucruri care nu avansează.
deci totul ce are de-a face cu aspectele din trecut și mai ales în dragoste, îți dai seama că nu merge, nu ți se potrivește. Așa că, dragă fecioară, nu lupta împotriva curentului. Sunt lucruri care deja ai descoperit că nu sunt pentru tine. Trebuie să mergi mai departe și mai presus de toate trebuie să înveți să spui nu. Pentru că există oameni prea insistenți că dacă ei îți scriu și tu nu răspunzi, pentru ca să știi că cu acest trecut nu te mai conectezi. 9 de spade. Fecioară, primești o carte care vorbește despre tine. Nu te teme de această carte, pentru că menționează că în sfârșit, tu, fecioară, te hotărăști să pui capăt la frici, înfruntându-le și treci înainte. Deci, fecioară, nu mai fugi de frică. Înfrunt-o direct. Tot ce are de-a face cu aspecte ale înfruntării temerilor, acum a sosit timpul să oprești propriul demon. De ce ți-a fost frică până acum? Depășește și vei fi bine. Și am ajuns la ultimul card din această lectură. Să vedem ce carte de tarot primești, dragă fecioară, acum la încheiere de lectură. Uite, a căzut una. 10 de cupe. Tarotul ți-a dat o carte minunată care vorbește despre dragoste. Această carte îți spune că într-un fel sau altul va veni în viața ta persoana minunată pe care o meriți. Din acest motiv poți da drumul bine la trecut, nu poți continua insistând asupra trecutului când ceva atât de bun vine cu adevărat pentru tine. Deci vine ceva super pozitiv, fecioară, ceva super drăguț, tot ceea ce se referă la partea sentimentală. Sper că ți-a plăcut această lectură și totodată ai vrut să vezi aceste mesaje aici, pe canalul Raze Divine. Abonează-te dacă îți place ceea ce fac și urmărește-mă și pe rețelele de socializare Telegram și Facebook. Primește îmbrățișarea mea puternică, plină de lumină, de iubire, de căldură, amintindu-ți că ești un magician al vieții, pentru că ești un co-creator al realității tale, pe care o poți schimba și așa devii adevăratul proprietar al destinului tău. Mulțumesc pentru participarea la această minunată comunitate de conștiință. Ne reauzim în curând într-o altă lectură. Namaste!